Bună ziua, prieteni! Astăzi, 11 ianuarie, vom citi acatistul Sfântului Cuvios Teodosie, începătorul vieții de obște în Palestina. Cu curgerile lacrimilor tale ai lucrat pustiul cel neroditor și cu suspinurile cele dintr-o adânc ai făcut ostenerile tale însutit roditoare. Și te-ai făcut luminător lumii, strălucind cu minunile, Teodosie, Părintele nostru, roagă-te lui Hristos Dumnezeu ca să mântuiască sufletele noastre. Pe iubitorul cel dumnezeiesc al liniștii și pe începătorul întru Hristos al chinoviilor să-l cinstim ca pe o temelie a brunei credințe, pe vlăstarul cel preasfințit, al capadocienilor și pe marele luminător al pustiei Betleemului să-l lăudăm strigând: Bucură-te, cuvioase părinte, Teodosie! Înger în pustie te-a arătat, Teodosie, cu razele ostenelilor tale, luminând mulțimea celor neînsoțiți, începătorule al chinoviilor și pilda vieții prea bune, pentru care cu îndrăznire strigăm unele ca acestea. Bucură-te, lauda pusniciei, bucură-te, zidul ortodoxiei, bucură-te, pomul pustiei cel prea frumos, bucură-te, mărgăritarul nevoinței cel luminos, bucură-te, finicul cel cu înaltă cunună al înfrânării adevărate, bucură-te, fluierul cel cu dulce grai al viețuirii curate, bucură-te, îndrumătorul că întru Hristos al chinoviilor, bucură-te, neînșelat arătător de cale a monahiilor, bucură-te, luminătorul nevoinței cel prea mărit, bucură-te că celor ce te cheamă le ești apărător neadormit, bucură-te, strălucirea bisericii lui Hristos cea dremăritoare, bucură-te, luminătorul celor umbriți de patimi pierzătoare, bucură-te, cuvioase părinte Teodosie. Vlăstar al capodocienilor a crescut, ai fost cu evlavie de tatăl tău, Proieresie și de cinstită mama ta, Evlogia, pentru care, având frica lui Dumnezeu cuvioase, ai mers pe urmele lui, cântând neîncetat, Aleluia. Culegând cunoștința dumnezeiască din pruncie fericită, Teodosie, ca pe o bogăție aleasă, te-a arătat masa a tuturor virtuților, fiind stâlp al întregii înțelepciuni și al rugăciunii, pentru aceea, mărindu-te, strigăm cu bucurie acestea. Bucură-te, vas luminat al harurilor cerești, bucură-te, sălașul luptelor dumnezeiești, bucură-te, cel ce erai plin de cugetări negrăite, bucură-te, loca sfințit al rugăciunii neobosite, bucură-te, lauda minunată a satului Mogaris în care te-ai născut, bucură-te, floarea bisericii lui Dumnezeu cea cu miros plăcut, bucură-te, călăuzire singură a celor însingurați, bucură-te, ocrotitoare agramnică a celor învifurați, bucură-te, împreună părtaș al nețărmuritei desfătări, bucură-te, fântâna neîmpuținată și izvor de mângâieri, bucură-te, cel ce l-ai dorit pe Hristos Dumnezeu, bucură-te, cel ce l-ai urât pe vrășmașul cel rău, bucură-te, cuvioase părinte Teodosie! Putere din cer primind, te-ai îndepărtat de căminul părintesc și ai început să mergi pe calea cea aspră a vieții singuratice, cu totul înțelepte, dorind să fii de-a pururi cu Hristos și să-i strigi neîncetat, Aleluia! Într-aripate dumnezeiască dragoste, ai mers, o Teodosie, să te închini preasfântului mormânt și înfricoșătoarei Golgote, pe care Domnul nostru s-a răstignit, dăruind viață celor ce cu dor strigă ție. Bucură-te că ai trecut cu vederea desfătarea pământească, bucură-te cel ce ai căutat doar viața cerească, bucură-te făclia de Dumnezeu luminată a capadocienilor, bucură-te dreptarul cel prea adevărat al nevoitorilor, bucură-te chipul rugăciunii netăcute de Hristos arătat, bucură-te întărire neclintită pentru tot sufletul întristat, bucură-te chinoviarh
ce te arăți înalt zburător, bucură-te al călugărilor neîntrecut îndrumător, bucură-te pahar care amesteci băuturi dumnezeiești, bucură-te luminător care marginilor lumii strălucești, bucură-te închinător învăpăiat al Domnului, bucură-te izgonitor al ispitelor vrăjmașului, bucură-te sfinte părinte Teodosie. De râvna liniștii fiind învăpăiat, ai cercetat stâlpul dumnezeiescului Simeon și ai ascultat învățăturile lui cele cinstite, spre luarea jugului Domnului asupra ta, pentru care te-ai bucurat, Teodosie, șoptind cu înflăcărare lui Dumnezeu, aleluia. Ai venit să te supui prea înțeleptului Longin, făclia darurilor, Teodosie, ca fierul în foc, ca să te faci vaz de bună treabă armarului. Arămarului, pentru aceasta ție, ca unui locaș al dreptei socotințe, strigăm acestea. Bucură-te, pildă vie a postirii, bucură-te, vaz de mir al curăției, bucură-te, lauda nevoitorilor cea vestită, bucură-te, alăuta înțelepciunii cea bine strunită, bucură-te, culmea iubitorilor de viață sihăstrească, bucură-te, cel mistuit de o râvnă cu adevărat dumnezeiască, bucură-te că ți-ai petrecut viața îngerește, bucură-te cel ce te-ai luptat cu veliar vitejește, bucură-te că întreg te-ai adus prin nos lui Hristos Iisus, bucură-te călăuzitor al multora către cele de sus, bucură-te izvor al darurilor de apururi curgător, bucură-te că spre desăvârșire ne ești îndrumător, bucură-te cuvioase părinte Teodosie. Voind ca totdeauna să vorbești doar cu Domnul, te-ai strămutat în loc uscat și în pustia Betleemului celui, oarecând neprimitor de străini, ai aflat peșteră ca loc de sălășuire, nevoitorule, fără tăcere, cântând aleluia. Ca să întraripezi mișcările minții tale către ziditorul, ai pus sub pază aspră toate simțirile tale, locuitorule al pustiei Teodosie. Pentru aceasta ție ca unei păsări a harului strigăm acestea. Bucură-te cunoscător al înțelepciunii dumnezeiești, bucură-te arătătorul cugetării cerești, bucură-te tainic al bisericii Domnului, bucură-te liră cu grai plăcut al pustiului, bucură-te lungimea dragostei și blăstar al smereniei, bucură-te al viețuirii de obște bun temei. Bucură-te dreptar și înălțime greu de privit a înfrânării, bucură-te dumnezeiască strălucire a rugăciunii și a răbdării, bucură-te că brazda sufletelor o curățești, bucură-te cel ce evlavia credincioșilor o sporești, bucură-te că ferestrele minții bine le-ai păzit, bucură-te cel ce de cursele înșerătorului ai fugit, bucură-te cuvioase părinte Teodosie. Săvârșindu-ți inima, grădina a rugăciunii neîncetate, fericite Teodosie, ai umplut de bună mireazma harului lui Dumnezeu cinstită ceata a ucenicilor tăi și pe toți i-ai încredințat să strige Mântuitorului lumii, aleluia! Crin prea înmirezmat al virtuților hrănitoare de suflet făcându-te, ai adunat în turma ta mulți ucenici, pe care, bine învățându-i viețuirea de obște, neprimejduit i-ai condus la dumnezeieștile pășune ale cunoștinței, pentru care, împreună cu dânsii, strigăm ție. Bucură-te crinul neagonisirii, bucură-te floarea nepătimirii, bucură-te iubitor de osteneală, blând și înțelegător, bucură-te că ești fiilor tăi tare ocrotitor, bucură-te alăuta feluritelor virtuți cea cu dulce insuflare, bucură-te călăuzire către viețuirea cea neîmbătătoare, bucură-te pajiște prea înmiresmată a faptelor Duhului, bucură-te cel ce prin mare nevoință ai supus patimile trupului, bucură-te că ne duci de mână către viața cea de sus, bucură-te far al iubirii lui Hristos Iisus, bucură-te cel ce a întemeiat cinstit locaș obștesc, bucură-te că plinești trebuințele celor ce din greu se ostenesc, bucură-te cuvioase părinte Teodosie. Pomenirea morții, ai avut o însoțitoare nedespărțită în viață,
pentru aceea înțelepte, pe toate cele plăcute, socotindu-le mereu praf și cenușă, doreai să te faci părtaș celor netrecătoare, să-L lauzi pe Dumnezeu și să-I cânți aleluia. Semne de biruință ai ridicat Teodosie, cel ce cu întreagă înțelepciune împotriva rătăcitului împărat Atanasie și cu înțeleptele tale graiuri ai risipit ca pe o pânză de păianjen în sfaturile celor răuvoitori și ai veselit pe cei ce cu dreaptă credință strigă. Bucură-te, dătătorule de lumină al credinței, bucură-te, învățătorul iscusit al nevoinței, bucură-te, apărătorul predaniilor părintești, bucură-te, propovăduitorul dogmelor dumnezeiești, bucură-te, măsură a discernământului și icoana răbdării, bucură-te, adâncul înainte vederii și pecete ascultării, bucură-te, trandafirul celor neînsoțiți, care veselești mulțimile, bucură-te, clopot care ne trezești din somnul trândăfiei inimile, bucură-te, cetate nebiruită a celor credincioși, bucură-te că în ceruri locuiești cu ceata celor cuvioși, bucură-te, pildă de rugăciune fierbinte, bucură-te, trâmbița osteneilor sfinte, bucură-te, cuvioase părinte, Teodosie. Izvor mult curgător și fântână îmbelșugată a tot felul de minuni străine te-a arătat, Teodosie, din care mulțimile credincioșilor se adapă totdeauna spre întărirea trupurilor și sănătatea sufletului strigând lui Dumnezeu cu voie bună, aleluia! Cuvioase de Dumnezeu, purtătorule, pe tânărul cel căzut în fântână viu l-ai scos și l-ai dat maicii sale, care se tânguia spre slava Domnului și lauda lui Dumnezeu și a încredințat-o să strige ție cu evlavie. Bucură-te, izbăvitorul copilului meu, bucură-te, slujitorul dătătorului de viață Dumnezeu, bucură-te, cedru cel cu umbră deasă a harului, bucură-te, finicul cel muroditor al Duhului, bucură-te, cunună de diamant, care insufli tăria credinței, bucură-te, floarea dreptei socotințe și pajiștea bunei cuvințe. Bucură-te, moștenitor al împărăției cerurilor, bucură-te, al nepăsării grabnic, dezrădăcinător. Bucură-te, cel de o râfnă cu acei cuvioși mult vestiți, bucură-te, cel de un cămin cu cinstiții părinți, bucură-te, mângâietorul sufletului meu, bucură-te, calea către viața cea de după Dumnezeu, bucură-te, cuvioase părinte, Teodosie. Părinte cuvioase, purtătorule de semne, văzându-te că vorbeai ca un viu lui Vasile, cel ce murise, toate cetele de monahi ai vestitei tale turme s-au mirat și lăudau pe Domnul strigând cu dragoste, aleluia! Cu graiurile tale, cele de Dumnezeu insuflate, ai umplut jidnițele de grâu, care erau oarecând goale, și ai dat ploaie din belșug pământului celui însetat. Pentru aceasta, lăudând minunile tale, Teodosie, cu bucurie strigăm, bucură-te, neîmpuținare pentru cei flămânzi, bucură-te, ocrotirea celor suferinți, bucură-te, următorul prorocului Ilie, bucură-te, rouă din cer pogorâtă pe glie, bucură-te, apărător neadormit al poporului vlăguit, bucură-te, cel ce dai credincioșilor grâu bogat dăruit, bucură-te că ești hrana celor înfometați, bucură-te că te-ai arătat călăuzitor celor înșelați, bucură-te, stea care luminezi pustia Betleemului, bucură-te, baie care speli întinăciunea sufletului, bucură-te, mângâierea săracilor, bucură-te, sprijinul muritorilor, bucură-te, cuvioase părinte, Teodosie. Vas al dumnezeieștilor daruri, făcându-te, Teodosie, l-ai vindecat îndată pe cel care, înaintea trupului tău, cere izbăvire de stăpânirea celui viclean și l-ai încredințat să strige cu evlavie, aleluia! Viața îngerilor, petrecând pe pământ, te-a arătat vas curat al Mântuitorului. Pentru aceasta, prin rugăciunile tale, ai oprit curgerile de sânge ale femeii de trei ori fericite Teodosie și ai ridicat-o să strige ție. Bucură-te, râul vindecărilor, bucură-te, trăitorul dogmelor, bucură-te, al muritorilor, doctor
neluător de bani, bucură-te preasilnic pierzător al celui viclean, bucură-te pasăre care cuprinzi sub arii pe cei neputincioși, bucură-te vas al bucuriei celor credincioși, bucură-te pat care odihnești pe călătorii vieții. Bucură-te hotarul înfrânării și alungătorul tristeții, bucură-te cel ce reverși și zvoare tămăduitoare, bucură-te râul bunei cuvințe înțelegătoare, bucură-te mireasmă de taina îndumnezeirii, bucură-te cuvioase părinte Teodosie. Ai înălțat către Dumnezeu palmele femeii celei ce nu năștea, prin care, prin rugăciunile tale, părinte Teodosie, ai arătat o mamă bine născătoare și a îndrumat-o cu bună cuvință să cânte Domnului dumnezeiasca și luminata laudă, aleluia. Stâlp purtător de strălucire, care luminezi lărgimile pământului cu razele nemăsuratelor minuni, te-a arătat Dumnezeu către care și noi, punându-ne înainte mijlocitor fericite Teodosie, întru tot cinstite, strigăm acestea: bucură-te ușa mântuirii tuturor, bucură-te să lași negrăit al virtuților, bucură-te mireasma vieții de curăție, bucură-te mirul trăirii în pustie, bucură-te belșugul bunătății dumnezeiești, bucură-te trandafirul ceresc al iubirii creștinești, bucură-te sabie care tai cornul demonilor, bucură-te zid care păzești cetele călugărilor, bucură-te fluierul cântărilor harului, bucură-te moștenitor al bunătăților strălucite, bucură-te întărire sufletelor ispitite, bucură-te cuvioase părinte Teodosie. Cu harul mijlocirilor tale, ai izbăvind oarecând din întreitele valuri cumplite pe corabieri și ai poruncit cu tremurul cel tare din Antiohia, învățând pe ucenicii tăi să strige, aleluia, cântând luptele tale cele multe și cinstite, pe care în pustie le-ai purtat cu bucurie, strigăm ție, lauda credincioșilor, îndrumătorul vieții prea bune a monahilor și apărătorule al credinței, pace dăruiește-ne nouă celor ce strigăm. Bucură-te, farul celor ce viețuiesc în singurătate, bucură-te, sălășuirea ostenelilor neîncetate, bucură-te, mâna vindecării bolnavilor, bucură-te, mreaja din înălțimea monahilor, bucură-te, soarele neapus al cetelor călugărești, bucură-te, chip și pilda viețuirii obștești, bucură-te, slavă și cununa sfintei tale mănăstiri, bucură-te, fântâna mult răvărsătoare de tămăduiri, bucură-te, cinstită alegere a lui Dumnezeu cuvântul, bucură-te, floare miresmată care împodobești pământul, bucură-te, izvorul celor mulți care se roagă, bucură-te, apărătorul ctitoriei tale și a ei bogăție, bucură-te, cuvioase părinte Teodosie. O, începătorule al vieții de obște a monahilor și luminătorule al lumii Teodosie, risipește întunăcimea patimilor noastre cu solirile tale fierbinți către Dumnezeu și răsar lumina înțelegerii celor ce strigă, aleluia. O, începătorule al vieții de obște a monahilor și luminătorule al lumii Teodosie, risipește întunecimea patimilor noastre cu solirile tale fierbinți către Dumnezeu și răsar lumina înțelegerii celor ce strigă, aleluia. O, începătorule al vieții de obște a monahilor și luminătorule al lumii Teodosie, risipește întunecimea patimilor noastre cu solirile tale fierbinți către Dumnezeu și răsar lumina înțelegerii celor ce strigă, aleluia. Înger în pustie te-ai arătat, Teodosie, cu razele ostenelilor tale, luminând mulțimea celor neînsoțiți, începătorule al chinoviilor și pilda vieții prea bune, pentru care cu îndrăznire strigăm unele ca acestea. Bucură-te lauda pustniciei, bucură-te zidul ortodoxiei, bucură-te pomul pustiei cel prea frumos, bucură-te mărgăritarul nevoinței,
cel luminos, bucură-te, Finicu, cel cu înaltă cunună al înfrânării adevărate, bucură-te, Fluierul, cel ce cu dulce grai al viețuirii curate, bucură-te, Îndrumătorul întru Hristos al chinovilor, bucură-te, Neînșelat arătător de calea monahilor, bucură-te, Luminătorul nevoinței cel preamărit, bucură-te, că celor ce te cheamă le ești apărător neadormit, bucură-te, Strălucirea Bisericii lui Hristos cea dremăritoare, bucură-te, Luminătorul celor umbriți de patim pierzătoare, bucură-te, Cuvioase Părinte Teodosie! Pe iubitorul cel dumnezeesc al liniștii și pe începătorul întru Hristos al chinoviilor să-l cinstim ca pe o temelie a bunei credințe, pe vlăstarul cel preasfințit al capadocienilor și pe marele luminător al pustiei Betleemului să-l lăudăm strigând, bucură-te, Cuvioase Părinte Teodosie! Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale și ale tuturor sfinților Tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem, să ne reauzim cu bine și sănătate și la alte filmări.